Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Fun Run 2. Haideți să jucăm alături de Mr. Games. Intră acum Mr. Game. Intră, mă, Mr. Games. Bun, a intrat. Hai să dăm play la match. Prima. Hai să începem. Păi da, pe prima tu? Da. Stai că intră și alții. Cum? Pe care? A. Da, ce, tu ești ultimul? Da. Eu te-am spart. Nu ești, nu mai ești tu. Ure! Dar cine ne-o? V-am spart eu. Oh, da! Haide! Eu. Vina mea. Ce fac? Apeși de mai multe ori pe săritură. Hop, da, de ore. Este săritură! Da, eu... Haha! Tu ai tras în mine. A, fac! Am fugit tare și m-a fulgerat unul. Eu m-am fulgerat. Am un scut, deci dacă vreți să mă fulgerați, faceți ce vreți. Eu am împușcat pe unul, dar nu știu pe cine. Pe mine! Ce? Iară dai fulgere. Am fost pe 3. Ultimul. Mi-e super tare jocul ăsta. Eu am fost pe ultimul. Da, știu. Dar nu, hai să nu mai intrăm, să intrăm doar 2 vs 2. Ok? A, fac. Am intrat. Bun, hai, să-i dăm drumul. Intră. Prima. Dar de ce ori mai intra doi? Nu știu, scria 2 vs 2. Nu-i problema. Am un scut. Băi! Cine m-a tras? Și dacă ai balonul ăla, se pune ca scut. Fac! În tine am tras? Nu în mine. Acum ai tras în mine. Bă, tu ai dat fulgerul. Nu. Fac, am sărit din greșeală peste. Am o rachetă. Ah! Cine a tras cu fulgerul? Eu nu. Rareț. Nu, chiar nu. A luat foc! Eu am aia de tăiat. Eu sunt locul 2! 3. Eu sunt 4. Ești ultimul. Nu mai este, că am tras pe unul. Nu, totul. Fac. Pe mine nu mai tras. Am ieșit locul 3. Eu nu, da. Tot 4. Văd că îți place să fii locul 4. Prietene. Hai să ne punem și noi ceva. Asta e 200. Ce? Dar tu de unde ai intrat așa? Intră aici și de la shop. Uite la ăsta, cel de lângă. Vreau să-mi iau papuci. Nu mă las. Prea scump. Eu am 10 bani. 10 bani? Dar de ce? Nu știu, eu am 220. Pot să-mi iau ăsta. Vulpea. Hai, intrăm în... Stai că intru eu într-unul. Bag 2v2. Și trimite-mi Hai, numai. acceptăm. Cum îți trimit? Dai pe plus. Intră. Hai bă, dă-i drumul. Iar ne-o băga cu Primul. Lasă. Ce primul e faină mapa? Nu, de primul am ales-o. Pentru că mereu ales primul. O, primul. Bă! Eu te-am tras. Ăla are snowboard, nu pune. Iar am fost rapid. Cine a pus o capcană? Eu te-ai omorât. Iar alta! În două m-am omorât. În 2 capcane. Noroc că am scăpat de... Ies, m-am teleportat la cineva. Altă capcană. Dar nu eu le las astea. Eu am focul, schimb. Am tras pe unul. Și eu locul 3. Eu sunt locul 2. M-a tras unul. Și pe mine m-a tras. Nu cred că te pot ajunge. Nici nu trebuie. Nu te pot ajunge. Odată la fulger.
Nu știu cine. 1. Acum am pus eu capcană. E locul 2 am ieșit. Dar eu m-am teleportat și m-am teleportat fix pe capcana ta. Bravo. Filmează? Să mă filmăm mai mult. Avem 5 minute. Am luat și eu 200. Am 215 acolo. Hai Mi-am să luat trimit vulpea. eu. Mi-am luat vulpea. Ce iei? Normal. Ți-am trimis. Mi-ai trimis? Da. Unde, da? Intră la friends, dacă nu. A doua e cea mai tare, e mai tare. Da, te-ai dat pe prima. Eu am dat pe a doua. Și eu dau pe. Mi-ai băgat pe prima? Bag pe, da, pe prima. Da, fac. Ies cu racheta. Văd. Și eu am racheta. Eu am împușcat pe cineva. Pe mine nu, că eu am racheta. M-ai împușcat pe mine. Da, acum n-am împușcat pe nimeni. Mără Games? Am împușcat pe Mără Games. Adică tu te-ai împușcat singur, se poate. Sunt pe locul 2. Eu sunt pe locul 4. Easy. Ești rău! Am omorât pe cineva. Pe cine? Nu știu. Pe mine. Yes! O, ce te-a durat! Am rămas capcane. Am pus capcane. Eu sunt locul 3, tu ce loc ești? 2. A, uite-te. Te-am văzut cu scudul. 2, am terminat pe 2, am terminat pe 2. Am terminat pe 3. Îl așteptăm și pe ăla. Îl așteptăm. Așa încetui. Dar de ce nu mi-a dat vulpea? La caracter. Pentru că nu ți-ai selectat-o. Și cum dau select? De mie. Bun, așa am selectat. Yeah. Quick play? Nu, uite-te că ești vulpea. Am văzut. Hai că trimit eu. Lasă că am intrat eu. Uite și uite. Și unde dădeam? Aici. Hai dă-i. A doua. Vezi că e 7 minute. Ok, am zis eu. M-a dat ultimul. Hai, balonul cascut. Yeah! Mi-a dat balonul în loc de fulger. Mi-a luat balonul în loc de... I-a tras, cred că pe tine. Da, și pe tine. Cine a pus capcană, nimeni nu știe. Tu m-ai pus. Că arată, de Marius Urgeni. Ia de aici. Cine a tras că Eu. te omori? Eu. De bată. O, doi nu. Ia n-am racheta. Serios? Tu ești însă cu balonul? Nu, eu nu sunt cu balon. Tu ai lăsat capcane? Da. Da. Pe ce loc? Pe doi. Ești cu 4. E doi! Nu, 3 am terminat. 4. Mi-a tras la cu pușca și de-aia și pe 3. Nu se scrie nici ceva. Sau Lucky. Hai că ți-am dat invite. Alege ce găsești. Am balonul cascut. Și eu am răpusat. Fac! Ce? Nu trage cu ceva în spate. Am rapizitat, Sunt pe 2. Pe 1. Ai dat fulgerul tu? Eu. Nu se vede. Sunt pe 4. Yes!
stai tu deoparte. Mai fulgerat. Da. Eu ți-am lăsat o capcană, sperăm că ești în spatele meu. E 3. Fac, te-am fulgerat. Nu mai fulgerat, că am terminat deja. Ok, deci vom încheia aici acest episod. Nu uitați să vă... Da, nu uitați să vă abonați și văd că i-a plăcut și lui Aleș. Și noi azi în data viitoare. Pa, pa!